brânzuca, ce mi-e drag, calintați mâncarea. Da. Asta Pentru e că semn noi clar o că vă e iubim. drag. Sunt eu aici la camera de bronzat și pornă. Camera de bronzat. Da. Cum să-ți pot eu mulțumi, o Doamne, pentru tăte, pentru ce am și ce-o primi, pentru a... La această sărbătoare sfântă, vă chemăm să ne bucurăm împreună de învierea Domnului în inima Maramureșului istoric, ținut al tradițiilor statornice și al credinței neîntinate, tărâm al frumuseților naturale nepereche și al unora dintre cei mai frumoși români. Așezată pe vechea vatră a viteazului Pintea Haiducul, Comuna de Sești ne va fi gazdă în încercarea de a vă transmite un pic din magia Sfintelor Paști și din lumina învierii. M-ai scos din suferință, n-am fost ferit de greutăți, m-ai scos din suferință. Mă rog la tine credincios, așa ca oră care am fost și sunt păcătos. Anca, împreună cu familia ei, și-a deschis larg porțile pentru oaspeți de vreo 18 ani deja. Mama Irina a ajuns astfel o socăciță a cărei iscusință este acum recunoscută în întreaga țară, iar Vasile, bărbatul casei, a dezlegat multe limbi cu Horinca, dar mai ales cu glumele sale. La această casă de oameni gospodari tragem și noi astăzi cu dorința de a surprinde pregătirile pentru masa de Paști. Maramureșul sună, tan-tan-taran-taran-da, e joc și e voie bună, tan-tan-taran-taran-da, sună sirisaoane, răsună vișaoane. Ne pregătim de Paști. Trebuia face cozonac, pască, focul ne arde în cuptor, apoi îmi pregătim mielul, să avem cu cemere la biserică, la sfințit, să e coșarca plină, să vopsăște ouăle, Anca, și uite așa, te ajută coconii, amândoi la vopsit, și să mă apuc eu să fac cozonacul. Apucă-te că ai păzit că ai o creangă. Să nu. Uite, soțul meu mă pune la treabă. Să facem buni cozonaci, mami, că o să ne vină prietenii noștri la Canal D și trebuie să fim bine de tot. Îmi pune și mai micuță de găină. Așa. E munții gutuiului, mai tan-tan-taran-taran-da, și a Maramureșului, mai tan-tan-taran-taran-da. Să nu uiți să pui și făină. Apoi fără farină n-asi bine. Îi musai să pun farină. Ia vă să luc. Fă cobata mai încoace, cătă mine, să-mi pot eu lua farină. Așa, tare bine. Poate noi pune cât cuprinde ouăle este și pune lăptucul. Că e mor băgam pământ și acolo musai să cânt. Ce galbine sunt ouăle, să vede că-s de Mami, casă. tati vrea bea un pahar de horincă. Vai, fă bine, pune. Nu vrei să pui cozonac computer? Nu, că nu vreau să îmbăt pe nimeni cu cozonacul meu. Vreau să simt așa bun, dar nu să-i îmbăt, domne. Pune tu niște horincă de acolo. Multă sănătate! Nu mai punem tumtii de lăptuc aici. Și tare bine trebuie să-i ominim. Așa, bine, bine. Că l-ai frământat bine, l-ai lăsat să dostească. Și-i frământa pasca, hai, mami. Și-ai frământat pasca, Deci da, avem da. și inteligența artificială, am cumpărat de mesicat aloa, dar nevastea nu vrea numai cu mâna. E mai bine, lasă așa, să mă antrenez. Bună ziua, Doamne ajută, să rămână. Bună ziua! Amin. Ia frământăm de niște Facem ce cozonac. putem și zice la dubag așa vrut.
Ce bucurie! Stați că noi trebuie să ne luăm notițe astăzi, în primul rând de termeni din ăștia așa arhaici și specifici Maramureșului. Cum e vorba asta? Facem ce putem și spune la dușman că așa am vrut și îi mor de ciudă. Nu știu. Dar noi nu avem dușmani. Asta mă întrebam, cine v-ar putea dușmăni pe voi și de ce? Nu avem dușmani, oamenii pe aici sunt mai buni. Ne folosim care cu ce avem. Da, Trebuie să apreciem felul în care v-ați îmbrăcat, este extraordinar de frumos. mulțumim frumos! Vreau și eu să Foarte. port hainele acestea. O să le cel mai port mare cu drag. cel mai mare drag. Și dacă putem să vă dăm o mână de ajutor, desigur, suntem aici la dispoziție. Eu Să ne spuneți cu ce o să putem. ajut cu o horincuță. Dacă nu aveați cu cine închina, puteți să mizați pe mine din momentul ăsta. Am înțeles că aveți o tradiție specială de Paște aici în Maramureș. Vă place să citiți. Da. Adică vă expuneți Deci- biblioteca așa pentru toată lumea. Noi citim și înainte, și când, și după. Și când oricând. Da, E foarte important. Doamne dă bine. Doamne ajută. Multă sănătate. Doamne ajută! Noi vă mulțumim că ajută. ne-ați primit. Când îți fii mai necăjiți în viață, să stați așa în tignă să citiți, să fie frumos. Da, trebuie neapărat să fie o carte bună. Că la dumneavoastră se citește așa veselia, parcă nu trece nici timpul aici, parcă da. nici problemele nu sunt La atât noi, de multe. lectura asta e foarte benefică pentru multe mătrici. Te mândrețe de ouă aici. Ce-s asta? De rață, de gâscă? E gâscă. E gâscă. N-am mai văzut așa ouă. Nu mi-am amintesc să fi mâncat vreodată ouă roșii de altfel decât de găină. Da, exact, nici eu nu știu, dar arată foarte bine, pentru că sunt pregătite să le și înroșiți. Da. Dar la toată casa pe aici găsiți. Fiecare Dacă e la socăciță fiecare pentru casă face. casa. Da, fiecare pentru casa În ei. sărbătoarea de Paște, cea mai mare sărbătoare din an, la noi, aici la sate, la țărani. Un pic de Maramureș dacă apuci să guști și nu te mai dai dus. Amintirea gustului te cheamă iar și iar, la fel cum te face să revii și dorul de oamenii aceștia ce își pun tot sufletul în încercarea de a sfinți locul, fiecare după priceperea sa. Ce mai punem pe masa de Paște pe lângă cozonac și pască? Îmi punem neluți, le punem. umple cu drog, da. Umplut? Adică umplut Da, cu drog înseamnă că da. înăuntru Da, puneți da, drog, da. ouă. O să vedeți. O Abia să-mi așteptăm, pentru că pentru mine personal e ceva nou. N-am mai văzut, așa că Doar Pe pe aici se urmă mănâncă acolo așa. să punem un șol câznat, la Un fel. ce? Un șol de Ah, un porc, șol. noi așa Șol îi de zicem, porc. șol. Bun, și cum îl faci? La noi jambonul, bine, deci porcul e tăiat de anul trecut și pus anume în postul Crăciunului să face șoldul ăsta pentru Paște. Îl țineți în sare, la fumați? Da, în sare, pe urmă îl ținem eu aici la camera de bronzat, pe urmă Camera de bronzat. eu fac un bronz autentic numai de lemn de fac uscat. Bun, ține mult? Până îl mânci. Găzdoaia adevărată, cum se spune prin partea asta de țară. Mama Irina știe tot rostul bucatelor tradiționale, doar le-a pregătit de atâtea ori, de când la casa de oaspeți în fiecare zi e sărbătoare. Dar cum vă întrețineți dumneavoastră așa de veselă mereu și optimistă? Poate de ce suntem înconjurați mereu de oameni. Oamenii vă... Ți poarta deschisă, cum zicem noi, non-stop, nici nu trebuie să o închidem de fel. Vin oameni, stai de vorbă și asta e Și bine. te încarci de Te energie. încarci de energie, mai muncești, mai vorbești, deci toate-s bine, Mai la locul citești o lor. carte. Când, Așa, sparge când și v-am aici, colțit auzi, noastră nouă. ideea asta de a face o pensiune agroturistică, de a primi oameni? Din 2006 am început. Aveți Ceva anișori. Da. Ar fi 18 ani. Și
Ce ați învățat în timpul ăsta? Am început mai puțin, cu 5 camere. Apoi pe urmă ne-am extins, tot am mai făcut. Pentru mâncare sau pentru ce credeți că vin mai degrabă oamenii la dumneavoastră? Cred că e foarte frumoasă zona noastră. Asta clar. Zona, pe urmă și mâncare pe setări. Tradițiile noastre Da, moroșenești. tradiția e frumoasă aici la noi. Adică păstrăm porta asta a nostru de aici, duminica cu măsul la biserică, copiii ăștia îi aduni, au un ansamblu aici în sat, e frumos. O să-i vedem și noi, nu? O să-i vedeți. Abia O așteptăm. să-i vedeți. Ți-e mai mare dragul să vezi o așa găzdoaie pusă pe treabă cu mânecile sflecate, cu mâinile îmbărnate, parcă de albini mușcate. Cum faceți pasca, cu brânză sărată sau dulce? Cu brânză dulce, cu brânză de vacă. Pasca întotdeauna se Avem face timp. la Paști cu brânză dulce. Cu brânză dulce. La dumneavoastră, nu? Ba La da, noi se face cu brânză sărată, spre exemplu, prin Muntenia, da. la noi cu brânză de dulce. vacă dulce facem. Facem brânză sărată și o mâncăm în loc de pâine cu roșii, cu drob, Ah, cu ceapă verde, cu ridic. Păi o să punem și noi ceapă verde, facem hrean cu smântână, punem sfeclă Vedeți, roșie. la noi în Maramureș se mănâncă brânza mai dulce, pe că avem horica mai acră. Coconii te-au ajutat foarte mult Da, pentru că ți-au coconii adus m-au ajutat, frunzele, da, uite ți-au aici adus ce- ole. Ce faine frunză mi-o cules. A, pe alese, nu? Da, alesă, nu Hai orice. ajută pe mami la ouă. Și ciorapul vestit care te ajută Da, să-i da. dai Care mă ajută modelul, să-i dau nu? modelul, uite Să așa. obții modelul pe care ți-l dorești. Ah, trebuie pusă și în untură ca să se lipească. Da, ca să se lipească trebuie să punem în un soare de porc, zicem noi, în un soare. Facem și de găină totuși, nu? Facem, da, și de găină, păi nu. Să nu gândească lumea că noi nu avem numai gânști. E. Îmi place că vă folosiți de multe lucruri din natură. Dacă foile de ceapă vor da culoare Da. ouălor, frunzulițele astea verzi vor da așa un Ce model frumos o să arate. interesant. O lume cu rădăcini adânci se dezvăluie aici în toată splendoarea. Cu inimile deschise, mai descoperim un crâmpei de Maramureș cu parfum de veșnicie. Aici ai ocazia să îmbraci portul popular, să mergi cu oamenii locului la biserică, la sfințirea coșurilor, la slujbă, să stai la masă și să te simți parte din familie. Da. Cred că asta e... Chiar asta vrem să transmitem mai departe tuturor oaspeților care aleg pensiunile noastre, că la noi, pe lângă că avem pensiuni, suntem localnici. Trăim în satul ăsta, unde ne aflăm acum în Desești și suntem bucuroși. E ca și când ați primit oameni în vizită acasă. Da, exact. Da. E bine așa. Toate satele sunt așa ce aici drăguț. la noi. Wow, ce model frumos! Acum e. Haideți băieți, haideți! No, le ducem acolo la ceaun. Vine șoldul! Bravo! Ioi, Aici, tu aici. că ai mama pe ei. Mama amândoi Mă care... duc ei atâta șold Așa? și Ce câznați. feciori harnici. Ai de mine, Bravo. ce minune. Un șold de porc, îi zicem noi. Cât să aibă ăsta? Câte kilograme așa? În jur de vreo 7 kg.
Dumnezeule, cum miroase. E bun și așa. Belea. Belea. E bun și așa, îți dai seama. Cât a stat în sare asta? De la Crăciun? Cam o lună de zile. În sare. Și apoi la fum? Și apoi la fum, iarna, fiindcă e mai frig, poate sta mai mult. L-a zvântat? Fum. Și pe urmă o sta la zvântat, hai să zic, și 2 luni de zile. Oh, dar ce mândrețe. Da, văd că mai aveți Țineți-l ceva un pic. aici, nu e chiar singur, Da. n-a venit singurel. Hai să vedem tot ce... Ăla e un tot din material din ăsta, e dar fără ciont. Și așa să... Cârnați. Cârnați. Bun așa, cu niște ceapă roșie. Să fie cu iertare. Vreau să-l gust. O bucățică mică așa. Până, uite, aia se cusut acolo. No. Picant un pic, usturat. Da, picant. Astea le pun acolo la fiert, cu bobe, piper și cu foi de dafir. Trebuie să stea ceva acolo. Da, Da, să da. stea până se dezbracă osul. Te apucăm de miel? Dar Gata? pe cum zici? Na, bun. Păi ne apucăm, că trebuie să mergem la biserică, La să cât ne e fie ceasul? gata. Și am ajuns la miel. Regele mesei de Paști, nu? Da. O să fac, noi zicem, umplutura de miel, drobul de miel. Acolo am făcut cuburi pâinea, dacă vrei de Da. aici să-mi fie mai aproape. Așa, mulțumesc. Uite, aici Anca sparge vreo 7 ouă. Aici am măruntaiele din miel, le-am tăiat mărunt, le-am prăjit, am pus ceapă, nis aici și o să le Și pun. pe toate le amestecați Da, și le aici. puneți apoi în miel? Da, în interiorul și pe lui? urmă le pun aici în miel, în interior și pe urmă îl cos, așa frumos. Cu Mielul apă care nu și e, ață. Da, cu nu e apă crud, și nu e ață. proaspăt, e trecut printr-o Mundat. apă. așa, L-am mundat. mundat, l-am mundat. Așa prima se dată. spune la Da. noi. Opărit, Da. cum ar veni. Opărit, Da. exact. În spate. Da. Tata mereu îmi spune că la un lucru știe sigur că mă pricep la omlete, deci ăsta nu dau greș, deci trebuie să-mi iasă. Pune așa bine peste să lămuiem ouul. Asta ajută să se lege, nu? Pâiniuca. Toate acolo Da. înăuntru. Mărturisesc că nu știam de această rețetă cu mielul împănat, dar a fost foarte interesant și am vrut să o ajut, să dau și eu o mână de ajutor aici pentru doamna Irina. Ouă proaspete, ouă fierte, măruntaie de miel și crutoane de pâine coaptă pe vatră, toate vor intra în pântecele mielului, alături de un belșug de verdeață și câteva mirodenii alese pe sprânceană. Asta e partea din fața mielului, cu tot cu Da, gât. da. Mamă, ce carne bună e acolo lângă Hai să oasele. ținem. alea. Eu, mamă, Uite să nu aici duc, tot o să, tu ține așa și eu am să pun în el și pe urmă o să-l cosă. Uite cum primește pântecele mieluțului toată umplutura asta miresmată. O să iasă ceva delicios, abia aștept să gust. Aveți o moară aici în spate, sunt curios dacă Da. e funcțională? Fac o moară pe piatră de pe foarte veche și fac în general Păsat? făină de pârgă. Făină de pârgă. Pârga fiind porumbul? Porumbul îl prăjesc un pic în cuptor. Îi dau așa ca și grătar, o lard un pic și pe urmă îl macin și făina are un gust De copt. de porumb copt, așa, de prăjit foarte, foarte interesant. Anca, ești binecuvântată să fii într-o așa familie, Da, într-adevăr. dar ai și o moștenire grea de dus. Am o să vedem. Zice Dacă că înainte- omul în viața asta nu poate avea mai mult decât poate să ducă. Așa că cu Dumnezeu înainte. Ce ai învățat de la mama, ce ai învățat de la tata? Am învățat că omenia e mai presus de orice. Mai ușor decât la cămașă, mă gândesc, că nu trăi cu model. Da, nu și nu are trebuie nici cu model, e nasturi. simplu. Dar nu vrei să-ți aduc o oasă de la cârnaț? Nu, lasă că e bună asta. E mai simplu să puneți un fermoar. Ba, poate că ar Îl fi mai deschidem, simplu. luăm câte o Cu lingură de fermoar ar drop. merge și mai bine. Hai, da. Mielul, împănat cu slănină și garnisit cu ceapă și usturoi verde, este primenit de întâlnirea cu dogoarea cuptorului. Din gur de foc și apă clocotită ies acum parcă să respire șoldul de porc, cârnații și pieptul afumat.
Bine s-o fiert. Da. Cum arată? S-o fiert bine? Nu. Nu, nici nu mănâncă. Nici nu George, ce mănâncă, spui? nici nu e poftă. S-o fiert? Hai, George, cu putere, cu putere! Bravo! Uai, ce frumos! Aplauzele noastre. Șoldul! În aplauzele noastre vine șoldul. Foarte frumos! Doamne, dar cum Bine, miroase, de dar bunătate. ce miros, dar ce frumos arată. Foarte bine arată și credeți foarte bine miroase. Credeți că șoriciul ăsta a fumat așa și fiert și care a stat la sare, o fi ceva de el? Ne faci poftă. Cum să nu? Andreea. E momentul să lăsăm să odinească și din nou să treacă la obosit Aici Mama o Irina. să mă apuc Irina. să Planul fac, 2. o păscuță, un o cozonăcel. păscuță, o face cozonac, o dosi bine lotul. Fac am o pasca. Și o Chiar pun vrem aici. să vedem. Da, Acolo cum să aveți nu? brânza, nu? Brânzucă de vacă. Brânzuca, ce mi-e drag, calintați mâncarea. Da. Asta Pentru e că noi o că vă e iubim. dragă, da. Se vede, da? Și eu, Să vede, nu? și eu o iubesc. Cred că de asta îmi și place atât de mult la voi. Hristos a înviat. Neobosita mama Irina. Da. Ei, nu mă mai obosă Mama. și eu, da? Am ajutoare. Nu lucru eu singură, fac și eu ce pot. Faci multe, mamă. Să vedem cum se așează aici. Uite așa, Să fim sănătoși. Important e să fim sănătoși. așa. Hai lumuță și hai ha! Ai dor mi-o fost de o strigătură. Hai și să-mi dau drumul la gură, arde-o! Dar afumă, bă! Zice te rași de băut, că-mi săte de mor și-mi dor să te ascult. Mă pasă bugate, dar tă nu mă îmburt. În seara asta vreau să le uit. Oh, mieluțul nostru. Acum îl punem la cuptor. Tare mândre toate, abia aștept să le băgăm la cuptor. Bun, mă ajutați? Ok. Vai, mulțumesc. Jumătate din Puneți-l treabă acolo vă numai. fac eu. Scuzați. Așa. Și îl împingeți E noastră, da? bine. Da, da. Ia. O să-l împing eu. Și tot aici trebuie să intre și cozonacii și pasca, nu? Da, da. Și dragul mie la veselie. Hai cu oameni de omenie, ce tiraj. No, Doamne ajută să te coci cu bine și apoi să avem pe poftă bună pe ziua de Paște. Și o să fie poftă Doamne bună. ajută! Noi vă Abia lăsăm. așteptăm să ajungem la masă. Facem o rugăciune în șoaptă, tragem puțin în plămâni minunata primăvara a Maramureșului în floare și mai aruncăm o privire în cuptor peste un timp oarecare să vedem cum le merge bucatelor împresurate de dogoare. Odată ce-s gata, pregătim coșul de sărbătoare și apucăm spre biserică cu sufletele curate și îmbrăcați ca la zi mare. Eu, Doamne, când mi-e sufletul zdrobit și când inima mea varsă plâng. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-se. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte
te călcând și celor vii viață dăruindu-le. În Maramureș, de Paști, cerul e mai aproape de pământ, cântând o priceaznă pe care o dedicăm tuturor celor care au sufletele în zi de sărbătoare larg deschise. Ești în floarea vieții tale, fă ceva pentru Hristos, ca să poți odată spune că i-ai fost lui de folos. Tinere, te cheamă Domnul să te apleci la crucea Lui. Lasă lumea trecătoare, intră casa Domnului. Nu-i viață mai frumoasă, nici sfârșit mai glorios decât viața și sfârșitul de creștin al lui Hristos. Acest moment cred că a fost cu atât mai profund cu cât acești copii au cântat o priceaznă și parcă se auzeau glasuri de îngeri într-o bisericuță veche, păstrată 100% așa cum era ea odinioară. Un moment cu o încărcătură deosebită, am simțit cu adevărat atmosfera aceasta de Paști. Pe pământ ne așteaptă lupte, dar vom birui crezând. Ce măreț să ajuți venirea fericirii mai curând. Tinere, te cheamă Domnul să te apleci la crucea Lui. Lasă lumea trecătoare, intră în casa Domnului. Tinere, te cheamă Domnul să te apleci la crucea Lui. Lasă lumea trecătoare, intră în casa Domnului. Suntem binecuvântați să-l reîntâlnim pe Părintele Ioan Ardelean, unul dintre oamenii aceia care știu să-ți picure în suflet puțin din sufletul lor. Nu sunt vorbe meșteșugite, e simțire pură. În zi de aleasă sărbătoare pe toți ne cheamă Domnul. Ziua învierii, popoare, să ne luminăm. Aici, în Biserica Moșilor și Strămoșilor, o biserică în care cerul își lasă lumina în fiecare zi aleasă, pentru ca noi să primim din darul de sus.
lumină pentru viață, lumină pentru veșnicie. Hristos a înviat și nouă tuturor ne-a adus nădejdea. Pentru toți cei care pot să aibă deopotrivă la zi de aleasă, bucurie, nu gardul mai înalt, ci masa mai lungă, pentru ca toți deopotrivă să fie părtași ai ospățului cel mare al credinței. Ospăț din care ne împărtășim în ziua cea frumoasă și luminoasă a învierii lui Hristos. Să avem lumină cu toți în suflet și să ne ospătăm mai ales sufletele. Vă chem să fim împreună la binecuvântarea mesei din ziua frumoasă a învierii lui Hristos. Să fim cu toți aproape în Duhul credinței, să ieșim în afara locașului plin de lumină, Biserica Monument UNESCO a Deseștului, să ieșim în jurul ei, acolo unde adesea erau moșii și strămoșii plecați sub streașina bisericii, cu fruntea lipită de peretele bisericii, trăindu-și și bucuria și necazul. Astăzi trăim bucuria, căci moartea a fost biruită. Ieșim și binecuvântăm bucatele pascale. Vă mulțumesc! Mulțumim! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! N-am la cine să mă duc, numai ție, numai ție. Odată sfințite bucatele de sărbătoare, ne îndreptăm spre mult așteptata masă, nu înainte de a mai arunca o privire la măestria meșterilor ce au ridicat această veritabilă catedrală în lemn a Maramureșului, ajunsă pe lista patrimoniului UNESCO și astfel apreciată în întreaga lume. Odată primenite toate și umplută masa de Paști cu bucate, suntem și noi pregătiți pentru încă o demonstrație de obiceiuri păstrate cu sfințenie. De Sfintele Paști, în general, oamenii buni se adună, familiile se adună și petrec împreună de învierea Domnului. Noi putem spune că suntem într-o familie extinsă aici, o familie a Maramureșului, și ne bucurăm că ne-ați primit în familia voastră și vă mulțumim pentru asta. Chiar ne simțim ca acasă, eu recunosc acest lucru, suntem de câteva zile și chiar pare că suntem dintre voi, membri ai familiei voastre. Ne bucurăm! Bunul gust, măsura în toate și respectul față de tradiție, acestea, prieteni, sunt podoabe care îi înnobilează pe fericiții ce trăiesc pe meleaguri maramureșene. Oamenii își primenesc și casele, își primenesc și sufletul. Da, într-adevăr, și sufletul și casele cu acea curățenie generală și cu pregătirea hainelor de sărbătoare, care musai trebuie spălate și călcate. Sunt curios, scoateți și toate cele de pe rudă? Da. Și spălăm. Cum să spală Maramureș? La vâltoare. Vâltoare, mașina de spălat automată țărănească. Hai dați și o mână china, hai dați și o mână china, de la una la alta. Cred că nu lipsește nimic din masa de Paști. Avem miel, ouă, cozonaci, pasca. Toate pregătite cu drag și cu suflet și, bineînțeles, cu multă trudă. Și l-avem și pe Gabi alături de noi. Vă mulțumesc că m-ați primit în această frumoasă familie extinsă a Maramureșului și e o bucurie pentru mine să fiu alături de dumneavoastră. Hai să vedem care cu cine e mai aproape de el. Poate să ciocnească, uite, ia să vedem. Trebuie să-ți alegi un ou. Toți ceilalți vă rog să luați de găină. Dacă îmi mai dai și mie. Care e mai mare. Să participăm cu șanse egale, vă rog, da? Eu am luat oul cel mare, așa să ceva. fie de bun. Eu l-am luat spart. No, mai e unul. Vedem altul. Ca să nu zici că... Uite ce culoare frumoasă, nu mă așteptam să iasă din cojile alea de ceapă. Chiar Sigură că nu vrei un ou? Hai pe rând așa, ia. Adevărat Hai am să viat. vedem. Te-am bătut. Hai și cu mine dată, ia. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Opa! Ce luăm vești, o dată. Andreea, hai să văd dacă vă bași și pe mine. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat spart. am viat. Uite, Oh. deci asta e ou puternic. Mi se pare doar mie sau chiar au alt gust ouăle roșii de Paște. Da.
față de ouăle fierte în mod obișnuit. Da, e ceva, da. Dar e adevărat. ceva diferit, ceva mai bun. Da, În primul rând sunt sfințite la biserică. da. Exact. Și cred Asta că puterea Duhului Sfânt și puterea divină coboară. Da. Dumnezeu coboară peste toate bucatele și cu adevărat au alt gust. Mai cu spor merg toate atunci când ești așa apropiat de Dumnezeu, nu? Da. Sigur, la noi sărbătoarea de Paște e cea mai mare sărbătoare din an. Tradiția e icoană la români și tot ce a reușit omul să ridice aici dăinuie în armonie cu el. Maramureșul are parfum de veșnicie, iar astăzi ne vom bucura de el pe deplin. Ce vă amintiți din copilăria voastră, din perioada asta pascală? Ceva... Și acum așteptăm cu nerăbdare Sfintele Paști, dar atunci, nu știu, parcă erau mult mai așteptate. La mine acasă aveam, și există și azi, un obicei, umblatul în tez. Adică coconii, copiii, Da. luau o trăistuță mică și umblau din casă în casă dând vestea învierii. Și dacă dădeai vestea învierii, primeai câte un ou roșu. Și era un fel de concurs între noi copiii care reușim să adunăm mai multe ouă. Da, Pentru că asta însemna că am fost la cât mai multe case și am dat vestea aceasta a învierii peste tot. orice persoană care și-ar dori să-și petreacă sărbătorile pascale în Maramureș s-ar putea bucura de o masă ca aici, nu? Sau la Siguranță. puncte gastronomice sau oriunde unde există posibilitatea Da, aceasta. noi de la Consiliul Județean am dat drumul cumva la aceste puncte gastronomice locale, care sunt de fapt restaurante locale, să le numim așa, tradiționale, prin care deschidem casele noastre și le dăm turiștilor, vizitatorilor din bucuria bucatelor tradiționale. Da. Ca să guști autenticul din Maramureș, ai nevoie să mănânci într-o casă ca aceasta. Asta cred că e cel mai frumos, că sunt oamenii primitori. Pe autenticul Maramureșului încarcă sufletele fiecărui om. În tot satul, la fiecare familie, dacă te duci în ziua de Paști, găsești așa. Deci toți oamenii au. Fiecare familie merge la biserică cu coșul, cu bucate, vine acasă, dacă te duci nu te-o văzut niciodată. Și bați la ușă și intri, uite așa te pune la masă și te omenește. Ce frumos. Asta cred că e cel mai frumos, că sunt oamenii primitori. Nu neapărat că ai o Doar pensiune, ce- oricine din sat, de pe satele astea, așa te primește. Doar ce ne spuneați că poarta vă e mereu deschisă Da, și, da, într-adevăr, ați observat. cred că toate porțile sau poarta Maramureșului, dacă să vorbim așa, la modul general, e deschisă tuturor. Nu poți să vii în Maramureș fără să nu citești. Doamne ajută și Hristos a înviat. Adevărat a viață. Să știți că sentimentul este altul atunci când te duci îmbrăcat într-un costum popular la biserică, când iei masa îmbrăcat în costum popular, lucrurile se schimbă și când îi vezi pe toți din jurul tău în astfel de ținute, parcă ți se umple inima și te simți român și iubești mai mult România. Drobul pe care l-a strâns înăuntru mielul și care s-a copt așa și de care ne vom bucura ulterior, dar pulpa asta. Vine, cum ați spus dumneavoastră, să o frângem, așa haiducește ca pe vremea lui Pintea, nu? Poate să-și aude. Sfârticat. Sfârticat. Sfârtecat. Genial. Ia să vedem.
Și pentru că sărbătoarea Învierii Domnului e și despre bucurie și pentru că Maramureșul e despre culoare, bogăție și glas cristalin, zic să-i ascultăm pe o parte dintre coconii de Seștiului, nu? Ia să vă auzim, copii! Ei, hai și iar hai, cobor cechere din cui, gata-i vremea postului, zi Doruț că nu-i așa. Ei, hai și iar hai, 7 săptămâni de post, de când la joc n-am mai fost, și apoi lume, Dorule. Ei, hai și iar hai, 2 ceteri mi-am luat, că îi vreme de jucat, și apoi lume, Dorule. Ei, hai și iar hai, că-n Maramureșul nostru nu este loc mai frumos, zi Doruț că nu-i așa. Ei, hai și iar hai, noi suntem cu voie bună și-o petrece împreună, și Doruț că nu-i așa. Ei, hai și iar hai, la oaltă ne-om petre, alături de Canal D, și apoi lume, Dorule. Ei, hai și iar hai, unde-i gazda de-o minie, numai oameni buni să-mi vie, și apoi lume, Dorule. Ei, hai și iar hai, și cine praguie trece, uite acasă să mai plece, zi Doruț că nu-i așa. Dragul mi la veselie, Dorule, cu oameni de omenie, Dorule, și-mi drag la mulușan, cu omul care mi drag, măi, Dorule. Dragul mi omul frumos, măi, Dorule, când ajunge tornă în coș, măi, Dorule, la picălață urât, nici la moară n-are rând, măi, Dorule. A intrat pe voră, Petre, trebuie să joci. Hai, ca și-ți moroșenii noștri, ca și-ți moroșenii noștri, oameni faini și vesăloși, oameni faini și vesăloși. Hai, cine cu noi își petrece, cine cu noi își petrece, uite acasă să mai plece, uite acasă să mai plece. Bogătul e noi, o mai zi fără voi, zi băi! Bravo! Mulțumim mult! Foarte frumos! Ce coconi mândri și frumoși! Cei mai frumoși.
Au și jucat, ne-au adus așa un joc când au o tropotită de Maramureș sau o învârtită. O învârtită. Sărbătoarea bucuriei. Da. Printre ei și copiii voștri, nu? Tare mândri trebuie să fiți. Abel și Vasile, sunt copiii noștri și ei fac parte din ansamblu satului, care poartă numele Coconii de Săștiului. Sunteți, așa cum am mai întâlnit, o familie exemplu pentru un sat care respiră puternic de tot românește. Petre, trebuie să ne promiți că la vară, la toamnă, venim să vedem cum faci minunile alea de ciuperci. Cu siguranță. De fructe de pădure. Când bate ceasul învierii, tot românul are parcă sufletul mai curat. Ți se umple după ce petreci cu oamenii aceștia timp magic și binecuvântat. Bucuria aceasta a învierii și lumina învierii să umple sufletele tuturor de bucurie, de speranță și de mai bine. Cu siguranță frumusețea Maramureșului și autenticul Maramureșului încarcă sufletele fiecărui om care îi calcă pragul. Dumneavoastră ce le doriți? Sănătate. Este cel mai prețios. Și să vie să viziteze Maramureșul. Un tărâm de poveste, unde încarci de energie pozitivă deosebită. Dacă îți îmbâxi computerul, poți să citești și să dezinfecta total. Să vină aici la bibliotecarul șef al Deseștiului. Vă mulțumim tuturor, ne bucurăm că v-am fost alături, să rămână pentru masă. Mulțumim din Să suflet, fiți dar nu vrem sănătoși. să încheiem chiar așa de brusc, ci poate Mai avem o să cântăm surpriză. o priceaznă. Muzica bucură sufletul omului, dar mai aparte priceznele cred că îmbogățesc cu adevărat sufletul nostru, al tuturor. E o sărbătoare și mare, da, de Paște. Noi încercăm să te ajutăm. Dă-tu tonul. La umbra crucii tale, eu, Doamne, vreau să vin, să-mi plâng mereu trecutul și ție să mă închin. Să-mi plâng mereu trecutul și ție să mă închin. Hristos a înviat. Adevărat Hristos a înviat. Hristos a înviat. Adevărat am viață. Hristos a înviat. Adevărat am viață. Adevărat că am viat. Hai să ciunim, să ne revedem sănătoși și cu bine. Doamne Doamne ajută! ajută și mulțumim! Tărâmul acesta își spune parcă de la sine povestea, dar și prin oamenii săi, care se străduiesc să facă Maramureșul tot mai mândru în toate cele. Pentru ei, aici e acasă, aici e România, aici e Dumnezeu. Pe fiecare petic de pământ, binecuvântat cu sudoarea sau sângele străbunilor noștri. Să vezi de am credință. Ne retragem și noi din scenă acum și ne îndreptăm spre case, unde abia așteptăm să sărbătorim, fiecare lângă familiile noastre. Să aveți sărbătoare liniștită, români, cu sănătate, sufletele calde, mesele pline și toți cei dragi aproape.